Dumnezeu să vă plătească ceea ce ați făcut. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iubiți creștini, astăzi, din rânduiala lui Dumnezeu, pentru că nimic nu e întâmplător pe lumea aceasta, acel care crede că ceva merge așa din întâmplare, acel om nu-L are pe Dumnezeu în inimă. Pentru că întâmplarea este oarbă și nu poate să aducă nimic. Toate se petrec din rânduiala lui Dumnezeu. Și de aceea vă zic, și sărbătoarea de astăzi, care se numește schimbarea la față. Și dumneavoastră veți vedea de ce sărbătoarea de astăzi se numește schimbarea la față. Este rânduită de Dumnezeu și e mare sărbătoarea aceasta. Țineți minte cât veți trăi. Biserica noastră ortodoxă s-a înconjurat de 12 brâie puternice. Asta este o realitate prezentată de Dumnezeu și nu-i spusă de mintea omului, ce vă zic eu. Biserica ortodoxă s-a înconjurat de 12 brâie puternice și aceste brâie au fost rânduite de Dumnezeu să existe în Biserica ortodoxă ca să-i apere pe creștinii ortodoxi. Ce sunt aceste brâie de care vă vorbesc eu? Ne spunea Părintele Cleopa, marele sfânt și puznic al Moldovei. A fost unul din cei mai mari sfinți ai terei și unul din cei mai mari predicatori ai tuturor timpurilor. El ne vorbea aceste lucruri. Și spunea așa, aceste brâie cu care Biserica Ortodoxă s-a înconjurat din rânduiala lui Dumnezeu, știți ce sunt? Cele 12 praznice închinate în cinstea Mântuitorului și în cinstea Maicii Domnului. Și astăzi avem și prăznuim unul din aceste 12 praznici, pe care noi îl numim schimbarea la față. Întrebarea se pune, dragii mei, cum a apărut această sărbătoare? Cum a apărut? Și apoi mai există o subîntrebare, dacă vreți. A fost cu adevărat o schimbare la față? Adică Hristos s-a îngălbenit la față, s-a albit, s-a schimbat la față? Sau ce a fost? Dar de ce au numit-o cei 3 apostoli care au fost de față, Sfântul Pietru și cei 2 frați, Iacob și Evanghelistul Ioan? De ce au numit-o schimbare la față? Cu binecuvântarea Preasfintei Trăimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, cu rugăciunile Maicii Domnului, cu rugăciunile Părintelui Cleopa, la el am ascultat toate cele care vi le dau cu mare drag de la inimă la inimă. Voi prezenta în fața dumneavoastră ceea ce am anunțat. Și anume, prima dată, primul subpunct, cum a apărut această sărbătoare. E bine să știm acest lucru. Dragii mei, Domnul Hristos mergea din localitate în localitate, propovăduia cuvântul Evangheliei sale, îi încreștina pe creștini și făcea minuni foarte mari. Dar în același timp îi pregătea pe apostoli. Îi pregătea de cele care urmează. Și anume le spunea, bă, eu am venit aici pe pământ, eu sunt Fiul lui Dumnezeu, eu sunt Dumnezeu vostru care v-am creat. Că a făcut minuni atât de mari încât și în zilele de azi oamenii de știință rămân șocați și blocați. Și le spunea, eu sunt Dumnezeu vostru. Dar uite ce, eu am venit, le spunea Mântuitorul, eu am fost trimis de Tatăl Ceresc ca să mă răstignesc pentru voi. Să sufăr pe cruce, ca prin patimile și prin suferința mea de pe Sfânta Cruce, să vă dau vouă posibilitatea să vă apropiați de Dumnezeu. Totdeauna veți avea în mintea voastră, așa zicea Hristos, mă veți avea pe mine, că eu am fost om ca voi. Și vă veți apropia mult, cu mai multă îndrăzneală de mine, că am fost și om în același timp. Da, mă voi răstigni pentru voi. Și apostolii săraci, pentru că erau oameni ca și noi, eu cred că și eu, dacă auzeam, eram pe vremea aia, și auzeam de la Mântuitorul că se va răstigni, și eu interveneam cu ceva. Nu știam că așa trebuie. Vieții apostoli au intervenit și ei. Și ia ca unul din apostoli cel mai
dacă vreți, cel mai nu credincios, cu râvna cea mai mare pentru Dumnezeu, Sfântul Apostol Petru, când a auzit că Mântuitorul vrea să se răstignească, a intervenit și a zis: Doamne, să nu faci așa ceva! Ai, Doamne, milă de tine! Cum să te răstignești? Ai milă de tine! Dar atunci Dumnezeu a văzut un lucru care ochii omului nu-l poate vedea. Dacă am fi fost noi, nu ne-aveam ce vedea. Din cauza păcatelor. Dar Dumnezeu a văzut că dracul a intrat în inima lui Petru, de aia ar trebui să fim foarte atenți la treburile astea. Să vedeți cât de ușor să strecoară diavolul în inima noastră. A văzut Hristos cu puterea lui Dumnezeiască ca Dumnezeu că dracul era în inima lui Petru. Și diavolul i-a fost tare teamă de această mare taină a răstignirii lui Hristos. Știa cum vine rânduiala. Acum e răstignirea, într-un timp scurt va fi învierea, va fi o vreme în care dracii vor avea putere și a venit timpul lor. Dar scurtele va fi asta. Scurtele va fi puterea lor și atunci, după aceea, Dumnezeu îi va chema la judecată. De aceea, dracul, cu voia lui Dumnezeu, nu fără, a intrat în inima Sfântului Petru și a început să-i spună: Doamne, nu te răstigni, să nu faci prostia asta. Nu te... Dar Dumnezeu l-a certat pe diavol, că oamenii care citesc în Sfânta Scriptură au impresia că pe Petru l-a certat, că i-a zis: mergi înapoi a mea, Satană. Dar nu lui Petru i-a zis. Și Hristos se uita la diavolul care era în inima lui. Mergi înapoi a mea, Satan, și ieși din inima lui, pentru că tu nu cugeți la cele dumnezeiești și la cele umane. Și atunci când Hristos a văzut că tocmai cei mai destoinici dintre ucenici nu și-au dat seama încă și n-au înțeles care este rostul venirii lui pe pământ, de aceea, dragii mei, a rânduit și a ales Dumnezeu să-i ia și să-i ducă pe muntele Taborului. Și acolo să li se descopere în toată slava lui dumnezeiască. Și a luat doar pe 3 dintre ei. I-a luat pe Petru, l-a luat pe Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan și pe fratele lui Iacob. De ce i-a luat doar pe aceștia? Ar să vină vremea să vorbesc în detaliu despre asta. Acum însă vă anunț doar atâta. Pentru că ei care se credeau și toți aveau această convingere că erau cei mai credincioși, cei mai puternici, cu cea mai mare râvnă pentru Dumnezeu, de multe ori au avut căderi. Au avut căderi înaintea lui Dumnezeu. Și de aceea Dumnezeu i-a luat ca să le întărească convingerea că este Fiul lui Dumnezeu. Și i-a dus Dumnezeu pe muntele Taborului și acolo s-au petrecut minuni foarte mari. Mari minuni s-au petrecut acolo. Acolo, pe muntele Taborului, Hristos, Dumnezeu fiind, le-a dat poruncă la 2 din marii trăitori care au trăit înainte de El. Cine sunt aceia? Moise și Ilie. Le-a dat Dumnezeu poruncă să coboare și au venit pe muntele Taborului și în clipa aceea ei s-au închinat. Ei făceau metanie în fața lui Hristos. Și atunci, acum o să înțelegeți ce înseamnă schimbarea la față. Nu, Hristos nu s-a schimbat la față. Așa cum ne schimbăm noi la teamă. Bani îngălbănim, bani înroșim, bani înnegrim la față, la supărare și așa mai departe. În clipa în care, și era normal să fie așa, în clipa în care cei 2, Moise și Ilie, se închinau și făceau metanii înaintea lui Hristos, Hristos li s-a arătat lor, celor 2, dar și celor 3, li s-a arătat ca Dumnezeu de data asta. Tot timpul dintre ei li s-a arătat cu față umană, ca om, cât a stat între ei. Și după ce a coborât după muntele Taborului la fel. Dar aici, pe Tabor, Hristos li s-a arătat ca Dumnezeu. Dar cât li s-a arătat? Spune troparul de a schimbat-te la față munte Hristoasă Dumnezeule, arătându-te ucenicilor tăi. Și acolo scrie cât te-ai arătat? Cât puteau ei să ducă. Cât puteau să îndure. Că dacă Hristos s-ar fi arătat în toată slava lui Dumnezeiască, ei mureau pe loc. De-aia ei ca oameni, și acum ați înțeles, au numit acel moment schimbarea la fața lui Hristos. Dar Hristos li s-a arătat lor ca Dumnezeu. Cei 2, Moise și Ilie, se rugau la El și îi se închinau, dar ei, apostolii, când l-au văzut că fața lui strălucea mai tare ca soarele. Vă dați seama ce înseamnă asta? Soarele a fost pus în umbră.
Iar hainele lui erau acoperite de lumină mai albă ca zăpada. Mai albă ca zăpada. Și atunci s-a produs minunea cea mare. Care? Cerurile s-au deschis, îngerii au coborât pe pământ, îngerii slavosloveau, dădeau slavă lui Hristos, plângeau și se rugau. Și de sus s-a auzit glasul Tatălui Ceresc, pe care cei trei, Sfântul Petru și cei doi frați, Iacob și Ioan Evanghelistul, l-au auzit. Dumnezeu Tatăl a vorbit de sus. Acesta e Fiul meu cel iubit, în care am binevoit. Voi pe acesta să-L ascultați. Și când Tatăl Ceresc a vorbit aceasta, Dumnezeu Fiul, care li s-a arătat lor în slava lui dumnezeiască, a dat poruncă ca cei trei apostoli să fie îmbrăcați de Duhul Sfânt. Pentru că mureau de frică. Și a coborât îndată pe muntele Taborului, a coborât un nor albastru, ăla era Duhul Sfânt. A coborât un nor albastru care le-a dat lor o mângâiere și o simțire care nu poate fi povestită în cuvinte. Că urlau și plângeau de bucurie și de dragostea și de bucuria șederii alături de Dumnezeu. Sigur, nu pot eu să mă compar bucuria care au avut-o cei trei apostoli cu bucuria mea, dar dați-mi voie să vă fac această mărturisire. Când am fost la Ierusalim, am fost văzut de lume, de cei cu care am fost, am avut așa de la Dumnezeu și îi mulțumesc de la adâncul inimii mele. Am avut o trăire care nu poate fi povestită în cuvinte. Adică eu în timpul ăla două lucruri făceam. Plângeam de urlam și râdeam plângând. Eram în fața mormântului Domnului și am avut această trăire încât urlam plângând, dar râdeam plângând. Eu cred că și cei trei Sfinți Apostoli au avut cea mai mare trăire când l-au văzut pe Hristos ca Dumnezeu. De-abia atunci au realizat că stau în fața lui Dumnezeu. Abia atunci au realizat. Și mai ales că au auzit și glasul Tatălui Ceresc care i-a îndemnat. Acesta e Fiul meu, pe acesta să-L ascultați. Și a venit Duhul Sfânt și a coborât norul. Oameni buni, norul care a coborât pe muntele Taborului este același nor care vine în fiecare an la Biserica Mare a Învierii și aduce lumina Învierii. E același nor. Și în fiecare an, 3 minuni se petrec cu creștinii, în fiecare an. Eu le iau în ordine. Prima minune care se petrece cu creștinii an de an, deci șochează pe oamenii de știință și toți dragii ăștia care vor ei să pună stăpânire pe lume și luptă împotriva credinței. Și vor ei, zic ei, că să implementeze noua ordine mondială. Eu le-o zic fără frică. E noua dezordine mondială. Este noua ordine a dracilor. Dar toți rămân șocați în fața acestor minuni. De fiecare dată, în fiecare an, 3 minuni se repetă an de an. Și la timpul lor. Prima este la înviere. Lumina învierii se aprinde de fiecare dată de sus în jos. Vine norul, biserica are acoperiș de cristal. Vine norul în biserică, fulgeră și trăznește de 3 ori. Biserica este enorm de mare, biserica învierii, enorm de mare, câteva etaje în sus, câteva etaje în jos. Și ce se întâmplă? De la Părintele Cleopa știu asta. Iar repet aceste lucruri. Pentru că a fost unul din cei mai mari sfinți ai terei. Eu nu greșesc când spun asta. Dumnezeu i-a descoperit lui toate tainele pământului și a cerului. Acea biserică mare a Învierii are 2900 de candele. Nimeni n-a mai spus treaba asta. Și credeți că el a stat să le numere? Avea darul înainte vederii. Îi vorbea îngerul. Când a fost acolo, asta e taină mare. Uite aici, uite Cleopa, uite aici, sunt 2000. Și când vine norul și fulgere, cele 2900 de candele s-au aprins singure. N-am eu vreme, că v-aș spune acum multe tare, dar n-am vreme. Că ar trebui să țin o predică de 3-4 ore, dar vă aduc aminte numai atâta. Atâta vă aduc aminte. La anul 1356, și-au făcut turcii. Turcii stăpâneau locurile sfinte. Aveau putere mare arabii. Și ce au făcut turcii? La Paștele acestui an, au luat cele 2900 de candele, le-au aruncat afară la gunoi și că s-au dus armenii
și au zis, zice, bă, dar nu vine nicio înviere, vezi, nicio lumină. Zice, ortodoxii au niște coarți pe undeva, apasă pe un buton și se aprind candele și vă păcăresc pe voi proști. Oameni buni, fiți atenți la ceea ce au zis. Și atunci și când au auzit, ei au crezut povestea asta copilărească. Și au zis, lasă-mă că îi aranjăm noi. Hai să-i vedem după aia cu coarțul lor și o să mai facă. Și a făcut, oameni buni, la anul 1357. A luat toate sfintele candele, le-a aruncat la gunoi și în locul candelelor au pus găleți de tablă și un cui bătut în găleată. Și a zis, na, acum să mai aprindeți cu coarțul. O, Doamne, mare puterea ta! Când a venit norul de sus, s-a aprins cuile, oameni buni. Și la anul 1356 a rămas scris, nimeni nu poate contesta acest adevăr. Tot anul, de la Paștele anului 1356, tot anul până la Paștele celălalt de la 1357, nimeni nu s-a putut apropia să mai ia gălețele. Așa au rămas tot anul și cuile au ars cum arde lumânarea. Toate 2900 de candele au fost înlocuite cu găleți cu cui și au ars cuile tot anul. Ce mai vreți mai mare minune ca aceasta? Deci, revin la ceea ce vă spuneam. 3 minuni se întâmplă an de an. Prima este lumina învierii. A doua minune care se petrece este la Bobotează. Râul Iordan se întoarce înapoi. Când am vizitat locurile sfinte, băieții care au organizat, era un preot, am auzit că a murit. Dumnezeu să-l ierte. Dă-i, Doamne, raie și iartă. Așa, ne-a pus un film. Că eu nu m-am dus de Bobotează acolo și ne-a pus un film cum au filmat și am văzut cum râul Iordanului când se dă binecuvântarea începe să facă valuri, ochi și se întoarce și curge la deal și care e minunea? Oamenii se dezbracă și aruncă hainele în apă și haina o ia la deal. Deci în clipa așa nu mai poți nici vorbi, se oprește răsuflarea. Și a treia minune care se repetă an de an este din schimbarea la față. Dar nu azi. E trist, dar e un adevăr. Eu trebuie să-l spun pe răspunderea mea. Norul pe muntele Taborului nu vine azi. Muntele Taborului azi nimic nu se întâmplă acolo. Nu. Știți când? Pe calendarul pe vechi. Când e 6 august pe vechi, atunci, la noi e 19 august în timpul ăla, atunci vine norul pe muntele Taborului, același nor care s-a coborât astăzi pe muntele Taborului, că în Hristos Dumnezeu a poruncit să vină. An de an se întâmplă aceste minuni. Dragii mei, dar noi ca să putem să înțelegem ceva, uite ce binecuvântare, că a dat Dumnezeu și o leacă de ploaie, e minunat, este minunat. Dar noi ca să putem să înțelegem ceva din ziua de azi, să ne rămână la inimă, va trebui să punem câteva întrebări. Și să dăm și răspuns. Prima întrebare pe care o punem, și care își o pune tot omul în mintea lui, mai ales iscoditorii sau cei care n-au pe Dumnezeu în suflet, care vor ei să pună întrebări peste întrebări, ca după aceea să se convingă și ei în adâncul inimilor. Prima întrebare. Dar oare de ce s-a întâmplat pe muntele Taborului toată treaba asta? Și de ce nu s-a întâmplat pe alt munte? Ia ca de ce, băgați de seamă. Am spus eu la început, nu există nimic întâmplător, toate sunt rânduite de Dumnezeu. A fost rânduit de Dumnezeu cu mii de ani înainte ca ceea ce s-a petrecut azi pe muntele Taborului, pe care noi o numim schimbare la față, să se petreacă pe muntele Taborului și este scris în psaltire treaba asta, oameni buni. Căutați la Psalmul 88, versetul 13 și acolo scrie așa, așa scrie acolo, Duhul Sfânt i-a poruncit lui David, zice, Taborul și Ermonul s-au bucurat văzându-te pe tine, Doamne, pe el. Ai văzut de ce pe muntele Taborului? Psalmul 88, versetul 13. Era prorocit cu mii de ani înainte că acolo trebuie să petreacă această minune. Asta e prima întrebare. A doua întrebare. De ce a rânduit Hristos? De ce a poruncit să coboare cei doi, Moise și Ilie, care s-au urcat cu trupul acela și el cu trupul a venit aici pe muntele Tabor. A venit în trup. Dar de ce a poruncit Dumnezeu să vie ei acolo? Ia ca de ce? De multe ori Mântuitorul îi întreba doar, el știa ca Dumnezeu, dar a purtat dialog cu ei ca ei să învețe multe și să țină minte multe lucruri. Și îi întreba Hristos, măi băieți, cine zice lumea că sunt eu? Cine zice lumea că sunt eu? Și ei ziceau, Doamne, unii zic că ești Moise, alții cred că ești Ilie, alții cred că ești Ieremia și alții unul din proroci. Și voi ce credeți?
Niciunul n-a putut răspunde. De ce? Era la îndoială. Păi, poate fi așa, poate ești Ilie, uneori poate ești. Doar singur Petru, săracul, Sfântul Petru, care avea mare trăire, a zis, tu ești Hristos, Fiul Dumnezeului celui viu și așa mai departe. Și atunci și Dumnezeu, Mântuitorul, l-a felicitat pentru treaba asta. Dar, când a văzut Mântuitorul că până și apostolii se lasă înșelați să creadă că El nu-i Hristos, că-i unul, că-i Moise, că-i Ilie venit din cer, de aceea Dumnezeu a rânduit și a zis și i-a chemat, i-a luat pe ei trei acolo sus și le-a dat poruncă lui Moise și lui Ilie să vie de față. Și acolo, ceea ce nu este consemnat în Scriptură, Hristos le-a vorbit celor trei apostoli. Hristos le-a vorbit chiar și lui Moise, chiar și lui Ilie. Uite, mă vedeți? Domnul strălucea atât de tare, fața lui strălucea mai tare ca soare. Hainele erau pline de lumină dumnezească. Era lumina lui Dumnezeu, pentru că știți bine că El s-a prezentat în fața lumii, Hristos, și a zis, eu sunt lumina lumii. Și lumina a izvorat din El, din Dumnezeirea Lui. Și atunci Dumnezeu le-a arătat, de-aia coborâ pe ăștia doi. Și le-a zis, uite mă, eu sunt Dumnezeul lui Moise. Eu nu să uite-l pe Moise coare. Eu sunt Dumnezeul lui Moise. Eu sunt Cel care l-a chemat pe Moise și i-am dat poruncă să-i scoate pe evrei din robia egipteană. Eu sunt Dumnezeul lui Moise, Cel care l-am trecut prin Marea Roșie ca pe uscat. Eu sunt Dumnezeul lui Moise care am avut grijă de ei 40 de ani de zile cât au mers prin pustie, le-am purtat de grijă. Eu sunt Dumnezeul lui Moise care i-am salvat în pustie și le-am dat și apă și de toate și mâncare. Eu sunt Dumnezeul lui Moise care i-am dat cele 10 porunci pe muntele Sinai. Și vă spun așa spre știința dumneavoastră, pe muntele Sinai e una din cele mai frumoase mănăstiri. Știți cum se cheamă? Mănăstirea Sfintei Ecaterina. Iarăși n-am vreme că tare lucruri frumoase s-ar putea spune despre asta. Zice, eu sunt Dumnezeul lui Moise, care i-am dat cele 10 porunci pe muntele Sinai. Eu sunt Dumnezeul lui Moise și uite-l în fața voastră, zicea Hristos, care i-am dat și o mică pedeapsă. Și ăla e canon. Asta înseamnă canonul. Și trebuie să ne facem, Doamne ferește de cel care nu-și face canonul. Ferească Dumnezeu. Poate preotul îți dă un canon foarte ușor și zice, zici tu Tatăl nostru odată pe zi. Și tu nu-l zici și pentru asta ai să stai mii, zeci de mii sau sute de mii de ani în iad. Și a spune Hristos și i-am dat și lui Moise canon. Care-i canonul? Și de ce? Nu mai aveau apă. În pustie, nu găseau apă. Și Hristos i-a vorbit de sus. Cu 1000 de ani înainte să vie El pe pământ. I-a vorbit Hristos, Dumnezeu de sus. Moise, ia bățul, că avea un toiac. Și atinge-te de stâncă, dar nu să dai neas, te atingi așa. Dar el săracul și-a pierdut credința. Și el a crezut că dacă dă cu bățul tare, iese apa. Și a dat cu bățul, mai să rup cu bățul. Când a văzut Dumnezeu că și-a pierdut credința, l-a pedepsit și le-a zis acolo pe muntele Taborului. I-am dat canon, i-am dat pedeapsă. Și ce pedeapsă i-a dat? Pentru necredința ta, tu n-ai să vezi țara voastră sfântă. Aici a murit, să mori în pustie. Și în pustie a murit. La care a mort, de acolo. L-a adus Dumnezeu pe Sfântul Ilie acolo pe muntele Taborului, care a răspuns că am pus întrebarea, deși i-a adus pe ăștia doi. Și le-a zis, eu sunt Dumnezeul lui Ilie. Eu am vorbit cu Ilie pe muntele Horea, uite-l coalea, uite-l. Și Ilie se închina lui Dumnezeu și spunea, da, Doamne. Eu am vorbit cu Ilie pe muntele Carmel. Eu i-am dat puterea lui Ilie, l-am numit administratorul cerului și al pământului. Dădea drumul la ploi și oprea ploile. Eu i-am dat această putere. Eu l-am trimis la pârâul Cherit și acolo nu l-am lăsat să moară. A fost o foamete de 3 ani, 6 luni, multă lume a murit atunci. Dar Ilie era protejat de Dumnezeu. Acolo i-a zis Dumnezeu, uite, i-am dat un izvor. Eu am fost și am văzut treburile acolo. I-am dat acolo un izvor și am dat poruncă la corbi, păsările mari, să-i ducă de mâncare. Acolo. Și tot eu i-am dat pedeapsă. Când am văzut că Ilie a pierdut dragostea față de cei din jur, că Dumnezeu, nu s-a întâmplat asta niciodată până la Sfântul Ilie, să ruga Dumnezeu de el, auzi, de Ilie și zicea, Ilie, dă drumul la nori, că mor animalele, mor vitele, mor oameni, lasă-i să moară. Așa era el de răit, dar nu împotriva oamenilor. El se gândea, de ce nu mai cred în tine? De ce te-au părut? Am să-i las să moară până când își vor da seama că au greșit.
Și atunci Dumnezeu, spune Hristos și pe muntele Taborului a zis, când am văzut că Ilie are așa mare dragoste față de mine, de Dumnezeu, dar a pierdut dragostea față de oameni, atunci i-am zis, Părintele Cleopa avea această vorbă, lasă că te mai moi o leacă pe tine. Dacă te mai moi o leacă pe tine. Și ce i-a făcut Dumnezeu? I-a secat apa, izvorul, le-a poruncit la corp să nu-i mai aducă mâncare. Părintele Cleopa spunea că Ilie era un om foarte robust, extraordinar, avea o constituție foarte puternică, încât se minuna toată lumea de el. A postit 40 zile și 40 nu cum aș posti eu 4 ore. Așa era pentru el. Dar auzi glasul lui Dumnezeu, nu mai stai aici, că mori, nu-ți mai dau apă, nu-ți mai dau mâncare. Du-te la Sarepta Sidonului. Zice, eu sunt acolo pe muntele Tabor, a zis Hristos, ca să audă și ei 3 apostoli. Măi, eu sunt Dumnezeul lui Ilie care l-am trimis la Sarepta Sidonului, ca să-i dea aia o lecție pentru toată viața, să-l învețe ce înseamnă dragostea față de aproapele. Și toate acestea s-au petrecut acolo și toate acestea vi le-am spus ca răspund la întrebarea pe care am pus-o. Oare de ce a poruncit Dumnezeu să vină cei doi, Moise și Ilie, pe muntele Taborului? Și acum cred că ați înțeles. Ar mai fi o a 3-a întrebare. De ce a luat Dumnezeu numai pe Petru și pe cei doi frați, Iacov și Ion? De ce nu i-a luat pe toți? Iată de ce nu i-a luat pe toți. Pentru că 12 apostoli erau de toți și n-a luat decât 3. 9 au rămas acolo la locul lor. Dar de ce? Cei 9 credeau nestrămutat în Hristos că e Fiul lui Dumnezeu. Ăștia 3, care erau cei mai destoinici dintre toți, au avut momente când s-au îndoit în puterea lui Hristos, ca Dumnezeu. De exemplu, Sfântul Petru, tot timpul, el săracul se lăuda cu puterile lui. El credea în puterea lui proprie și Dumnezeu i-a atras atenția, Petru, să nu faci greșeala asta. Voi cu puterea voastră nimic nu faceți. Rămâneți în mine, mă, că fără mine nu puteți face nimic. Că el zicea, Doamne, dar chiar dacă toți vor fugi și te vor părăsi când vei fi răstignit, eu voi fi cu tine. Și Hristos, când a văzut că se încrede în puterea lui, i-a și zis, Petru, nu va cânta cu coșul la noapte de 3 ori și tu deja te-ai lepădat de mine tot de 3 ori. Și sunt și cei doi frați, Iacov și Ioan, și ei și-au pierdut credința în Hristos Dumnezeu. Și la un moment dat, chiar nu mai credeau că El este Dumnezeu. Ei, cei doi frați, Marele Sfânt Evanghelistul Ioan, că au și făcut dovada asta, au venit la Mântuitorul și l-au considerat ca pe un mare războinic, ca pe un împărat foarte bun, cu calități militare foarte puternice, și s-au rugat și au zis, vrem ca ceea ce cerem de la tine să ne dai. Ei credeau că Hristos, nu mai credeau că Hristos e Fiul Dumnezeu. Ei credeau că Hristos va fi un mare războinic și îi va scăpa că erau sub ocuparea romanilor. Și îi vor scăpa de această chestiune. Dar Dumnezeu le-a zis de atunci, cereți și nu știți ce cereți. Că ei au zis, vrem ca să în împărăția ta, cât ești tu mare războinic, să stăm unul de-a dreapta și unul de-a stânga. Și Dumnezeu le-a zis, nu știți ce cereți. Voi puteți să beți paharul pe care îl vorbeau eu, adică paharul suferinței de pe cruce. Marea suferință de pe Sfânta Cruce. Voi puteți să vă împărtășiți din durerea pe care o voi avea eu pe Sfânta Cruce. Și eu, săraci, să vă botezați cu botezul suferinței mele. Dar ei nu știu așa, au zis putem. Și Dumnezeu le-a prorocit și le-a zis, suferința mea și moartea mea de pe cruce o veți avea și voi și veți trece prin toate acestea. Dar a ședea de-a dreapta și de-a stânga mea, vouă vă aparține. Faceți voia mea, nu vă abateți de la poruncile Tatălui Ceresc. Și atunci veți veni și veți ședea de-a dreapta mea. De aceea, dragii mei, ăsta e răspunsul la întrebarea. De aceea Dumnezeu i-a luat pe cei 3. Că acum ei l-au văzut pe El ca Dumnezeu. Au auzit glasul Tatălui Ceresc. Au văzut norul, Duhul Sfânt, care le-a așternut norul peste ei. Și bietul Petru atâta trăire de mare a avut încât nu vă dați seama. Și acum urmează cea de-a 4-a întrebare. Care e cea de-a 4-a? Lui Petru i-a venit să zică când a văzut acolo că a venit norul deasupra și le-a dat atâta trăire și atâta dulceață a șederii cu Dumnezeu la un loc, încât el sărac a început să buigăie, nu mai știa ce să zică. Și a zis un lucru extraordinar. Doamne, ce bine e dacă am rămâne aici tot timpul. Să nu mai coborâm de aici. Hai, Doamne, rămâi aici, zice Petru. Vom face aici 3 colibe. Una ți-o facem ție, una lui Moise și una lui Ilie.
Așa mare trăire a avut Petru. Întrebarea cea de-a patra se pune, de ce el a simțit nevoia să zică, voi face aici 3 colibi, una pentru tine, Hristoase, una pentru Moise și alta pentru Ilie. Pentru că a avut o trăire enorm de mare. Noi nu putem, noi vorbim acum, spunem, dar nu putem povesti în cuvinte ce trăire a avut el când l-a văzut pe el ca Dumnezeu. Pur și simplu a căzut cu fața la pământ. Și și-a dorit să nu mai plece de acolo niciodată. De-aia am rostit aceste cuvinte. Dar fiți atenți și auziți. Marele Sfânt Dumnezeescu Părinte Sfântul Efrem Siru, care l-a iubit tare pe Sfântul Vasile cel Mare. El l-a numit pe Sfântul Vasile ochiul Sfintei Biserici, gura așa de foc a Duhului Sfânt și împărat al cuvintelor. El l-a numit, Sfântul Efrem. Ia ca și descoperirea a făcut Dumnezeu. El ne spune așa, când Hristos s-a ridicat pe muntele Taborului, acolo pe munte s-au întâlnit 2 biserici. 2 biserici. 2 biserici, așa spune Sfântul Efrem. S-a întâlnit biserica aceea dinainte de Hristos, pe care El le-a dat-o și i-a dat-o lui Moise, și reprezentată de Moise, că era acolo pe munte, biserica veche de dinainte de Hristos. Când Dumnezeu i-a poruncit lui Moise și i-a zis să-mi faci mie biserică. Și biserica aia la evrei se numea Cortul Mărturiei. Și așa spune Sfântul Efrem. S-a întâlnit biserica veche reprezentată de Moise cu biserica cea nouă zidită de Hristos, întemeiată de Hristos, reprezentată de El, pentru că era prezent ca Dumnezeu pe Sfântul Munte. S-au întâlnit cele 2 biserici. Acolo pe munte, spune Sfântul Efrem Siru, s-a întâlnit așa, s-a întâlnit Sfântul Ilie, pe care Dumnezeu l-a numit administratorul cerului și al pământului. El avea putere să dea drumul la ploi și să le oprească. Și cu cine s-a întâlnit? Cu Sfântul Petru, pe care Dumnezeu l-a numit epitrocul cerului și al pământului. Lui a zis Dumnezeu, am să-ți dau ție cheile împărăției cerurilor. Ce înseamnă vorba asta? Sfintele tale. Și le-a dat la toți apostolii, nu numai lui Petru. Și zice Sfântul Efrem Siru, repet, s-au întâlnit cei 2 mari titani. Ilie, care era administratorul cerului și al pământului, cu Sfântul Petru, pe care Dumnezeu l-a numit epitrocul cerului și al pământului. Și mai spune Sfântul Efrem mai departe, acesta în Dumnezeu la minte. Tot acolo sus pe muntele Taborului s-au întâlnit 2 feciori curați ca lacrima înaintea lui Dumnezeu. Feciorelnic cu Ilie, adică Sfântul Ilie, care s-a înălțat cu trupul la cer, fecior înaintea lui Dumnezeu. Cu feciorelnic cu Ioan Evanghelistul. De-aia, mergând ca fecior înaintea lui Dumnezeu, trăind în feciorie, că nu-i la îndemâna oricui treaba asta, i-a dat Dumnezeu cea mai mare înțelepciune și a scris cea mai frumoasă Evanghelie. Așa spune Dumnezeu cu Părinte Efrem Siru. S-au întâlnit cei 2 feciorelni, cei 2 feciori, acolo sus pe muntele Taborului. Și, dragii mei, mai există și o a 5-a întrebare. Aș mai pune și pe asta. Oare numai Hristos, acum să zicem schimbare la față, că ați auzit despre ce-i vorba. El s-a arătat ca Dumnezeu, că s-a schimbat la față. Dar întrebarea se pune și o pun Sfinții Părinți și nu eu. Dar numai Hristos s-a schimbat la față? Dar El ca Dumnezeu le-a dat oare putere și la oameni ca să se arate cu față luminată ca Dumnezeu? Adică să schimbe la față. Am avut asemenea cazuri? Am avut. Uite, Adam și Eva, dacă veți citi în Biblie, veți vedea că acolo scrie că au avut 3 feciori. Cain, Abel și Set. Dar nu e așa. Atenție ce auziți, ne spunea Părintele Cleopa și asta spun mari sfinți. Sunt lucruri care nu scrie doar, scrie în Evanghelia Sfântului Ioan la capitolul 20, versetul 30-31, scrie așa, nu s-au scris toate câte a învățat Hristos, nici toate minunile, că n-ar fi încăput în toată lumea cărțile care trebuiau scrise. De aceea, noi avem pe lângă Biblie, avem cărți sfinte și vă aduc aminte de una din ele, Cronograful lui Chedron. Acolo s-au făcut Dumnezeu și Duhul Sfânt. I-a dat porunca acestui om să facă consemnări de lucrurile cele mai importante care s-au petrecut în istoria omenirii. Prin urmare, în Cronograful lui Chedron se scrie așa, că Eva a născut de 50 de ori și de fiecare dată perechi. Băia și fată, ca să mulțească lumea. De 50 de ori. Ori 2 au avut 100 de copii. Și eu revin la întrebarea care v-am pus-o. Oare au existat și oamenii care s-au schimbat la față? Și Sfinții Părinți ne spun, au existat. Uite, primul a fost Set. Fiul lui Adam și Eva, Set, când avea 40 de ani, vârsta de 40 de ani,
Dumnezeu i-a trimis pe îngeri, l-a luat de pe pământ, l-a ridicat cu trupul la cer și l-au ținut în ceruri 40 de zile și 40 de nopți. Eu aici ar trebui să vă vorbesc ori întregi ce s-a întâmplat cu Set în cer, dar două lucruri atâta vreau să vă spun eu de la el. Acolo sus în cer Dumnezeu le-a dat poruncă îngerilor să-l învețe să scrie. Deci să nu uitați, scrisul nu este inventat de oameni pe pământ. Scrisul este de la Dumnezeu lăsat și dat. Dumnezeu le-a dat poruncă îngerilor să-l învețe pe Set să scrie. Astăzi mari oameni de știință să străduiesc și depun o muncă asiduă ca să vadă cine a fost poporul care a inventat scrisul. Unde s-a inventat scrierea pentru prima dată? Dar ei cu timpul vor înțelege și vor avea descoperire că scrisul nu este inventat de om, ci dat de la Dumnezeu. Și al doilea lucru care vreau să vă spun despre Set, pe care l-a ținut Dumnezeu, ați reținut 40 de zile și 40 de nopți în cer, al doilea lucru a fost așa. Îngerii i-au predat acolo multe lucruri. Dacă ar fi să le dăm denumiri științifice, multe discipline. I-au predat lui Set. Au făcut o adevărată școală cu el timp de 40 zile și 40 de nopți sus în cer. Și i-a predat astrologia și astronomia. Și i-a arătat Dumnezeu toate astrele, toate corpurile cerești. Așa îi le arătau îngerii. Uite, uite Set, uite ăla-i soarele, aia-i luna. Și îi spunea și ce simbolizau și ce rol au ele. Ăla-i calul mare, ăla-i cu tare, cu tare. Și apoi îngerii i-au atras atenția. Dumnezeu să vă ajute să nu uitați treaba asta că toți trăiți. Multă lume se miră și zice așa, mă, dar cine a spus că n-am voie să ascult zodiile, bă? Dar de ce să nu ascult zodiile? I-a ascultat și i-a zis Dumnezeu lui Set. Îngerii l-au învățat. Vezi tu toate aceste corpuri cerești? Da, Doamne, le văd. El așa vorbea cu îngerii. Da, Doamne. Bagă de seamă că dracii vă vor înșela. Și vor face ceea ce ei vor numi zodii. Zodia se ocupă cu probleme de viitor. Să fugi de așa ceva. Că-s lucrări drăcești. Ați auzit ce l-a învățat Dumnezeu spus pe Set în cer? Sunt lucrări drăcești. Și apoi vă aduc aminte, în legătură cu zodiile, vă aduc aminte ceva. Hristos a dat poruncă clară, de la care nu te poți abate. Și a zis așa, n-aveți voie să vă ocupați de viitorul vostru. N-aveți voie. Lăsați-vă viitorul în seama lui Dumnezeu și voi plângeți-vă păcatele voastre. Și zodia, vă întreb eu, retorică și răspunsul știu. Zodia nu se ocupă cu viitorul, nu despre viitor îmi vorbește. Și când Dumnezeu spune că n-am voie să mă ocup de viitor și eu ascult zodiile și eu citesc despre zodii, ce am făcut? Am călcat porunca dată de Dumnezeu și să mă aștept la judecată și la pedeapsă. Ai văzut ce i-a predat Dumnezeu lui Set, dar n-a fost numai el. A fost și Moise care s-a schimbat la față. Când a venit Moise de pe muntele Sinai, lumea s-a dus și i-a pus o țoală pe cap. I-a pus un ceașal pe cap. De ce? Și a spus, băi, tu strălucești atât de tare încât murim toți dacă ne uităm la tine. Și i-a pus ceva pe cap. Că altfel nu puteau să-l vadă, nu puteau să-l asculte. Apoi am avut în legea darului oameni care cu adevărat au strălucit tare. Am avut mulți pe mulți. Am avut așa pe Ava Sisoie, Ava Siloan, Sfântul Marcu de la Muntele Frances, ca să vă spun câteva cuvinte despre el. Am avut de Sfântul Cosma, mulți tare care au strălucit la față ca și Hristos. Nu mai știți care era diferența între strălucirea la fața Sfinților și între strălucirea la fața lui Hristos? El fiind Dumnezeu, lumina o avea în el. El avea lumina cea necreată a lui, lumina dumnezească. Iar Sfinții, ca să strălucească la față, primeau lumina de la Dumnezeu. Iar că vă aduc aminte de Sfântul Marcu, băi, oameni buni, ce minune a făcut Dumnezeu. Acești oameni, acești mari sfinți, mari poznici, au trăit în niște chinuri groaznice. Și ar fi de așteptat ca din cauza chinurilor grele pe care le-au avut, viața lor să fie fost scurtă. Dar de unde? Știți dumneavoastră câți ani a trăit Sfântul Marcu? 138 de ani. Și nu ușoare au fost chinurile. Când a venit pe muntele Francisc, când a venit pe munte, avea deja 42 de ani. Și a trăit după aia încă 96 de ani pe munte, total 138 de ani. Dar ea ca și chinuri a avut el. 30 de ani de zile omul ăsta n-a mâncat aproape nimic. O dată pe săptămână, că acolo era numai stâncă, numai piatră pe muntele Francisc, aduna țărână și nici pe știa nu găsa. Și găsa și el pe o linguriță de țărână și mânca o dată pe săptămână țărână, pământ.
Și simțea nevoia ca totodată pe săptămână să meargă să bea apă și să ducea distanță mare, de 15 km aproape, să ducea la mare și bea apă din mare. Și s-a dat peste cap totul. Pentru că oamenii de știință ne spun așa, dacă bei apă din mare, te dezhidratezi și mori. Eu de Sfântul Marcu am băut apă din mare 30 de ani de zile. Și aici și-a arătat Dumnezeu puterea. Iar dracii s-au chinuit greu cu el, foarte greu. Au vrut să-l arunce de atâtea ore mari. El nu mai avea dește la mâini, nu mai avea dește la picioare. Și a fost unul din mari ucenici a Sfântului Antonie cel Mare, care se numea Serapion. Marele Sfânt Serapion. Ăsta s-a rugat la Dumnezeu toată viața și a zis, Doamne, nu te supăra pe mine, descopere mie cei mai mari stâlpi ortodoxi din lume. Și l-a dus Dumnezeu să-l vadă pe Sfântul Marcu. Când a ajuns la munte, la Sfântul Marcu, de jos, nici astăzi tehnologia asta modernă, cu lumini, cu becuri, nu cred că ar putea să producă atâta lumină, câtă lumină producea mâinile Sfântului Marcu. Muntele era luminat mai tare ca soarele. Și a auzit Sfântul, că i-a fost frică lui Serapion de jos, când a văzut că strălucește muntele și o lumină atât de puternică. Și a auzit glas de la Dumnezeu, nu te teme. Ăla-i vasul alegerii, așa îl numea Dumnezeu, așa îl iubea pe Sfântul Marcu, vasul alegerii mele. Ăla-i vasul alegerii mele, este Marcu, du-te la el fără frică. Și când a ajuns la el și l-a văzut, Sfântul Serapion s-a șocat. Avea un păr mare pe el, de 2-3 metri părul pe el. Barba avea până la 15 metri. Nu sunt vorbe, sunt realități. Barba foarte lungă. Și l-a întrebat și i-a povestit Sfântul Marcu toate suferințele până câte a trecut. Că de-ar fi să le spune acum, mi-ar mai trebui o oră să vorbesc numai despre el. Și l-a învățat Sfântul Marcu foarte multe lucruri care ne le-a spus nouă. I-a arătat ce se întâmplă cu oamenii care nu fac cruci și când mănâncă. Dracii stau cu ei la masă. Și multe alte taine i-a arătat Dumnezeu. Și i-a zis Sfântului Serapion, uite băi Serapioane, 30 de ani de zile am mâncat, nu găseam nici pământ, câte ori de țărână și am băut apă din mare. Și după aceea, după 30 de ani, mi-a dat Dumnezeu dar peste dar, mi-a luat Dumnezeu toate neputințele trupești, adică foamea, frigul, setea, el nu-i nimerea foame, nu-i nimerea frig, nu-i nimerea sete. Îl hrănea Dumnezeu cu Duhul Sfânt, 66 de ani de zile a trăit cu Sfânta Împărtășare. Îl hrănea Dumnezeu cu Duhul Sfânt pe munte acolo. Ăsta a fost Sfântul Marcu. Dar am mai avut și alți Sfinți Părinți care au strălucit tare la față, cum este Ava Sisoie, Ava Siloam, Sfântul Cosma și așa mai departe. Dragii mei, Mântuitorul Hristos a iubit toate formele de relief. De ce? Ne-a arătat nouă că oriunde ai fi pe pământ, unde, cum ar fi el, că e deșert, că e pe lângă mări, pe lângă lacuri, că e munte, fă-ți datoria înaintea lui Dumnezeu și iubește forma aia de relief. Cum a iubit-o și Hristos. Nu zice Sfântul Vasile cel Mare? Tot pământul este al lui Dumnezeu. Ori Hristos a iubit toate formele de relief. A iubit pustia ca dovadă că atunci când a auzit glasul Tatălui Ceresc, ești Fiul meu în lume, s-a dus în pustiul carantinei. Și a postit 40 zile și 40 de nopți. Aici revin la învățătura și la ceea ce ne învăța Părintele Cleopa, despre care eu mereu spun că a fost unul din mari sfinți ai tale. Zicea așa, pustietatea, el a fost poznic, dacă i-a adun toți anii cât a stat, 42 de ani a fost poznic. Și în cel mai greu loc din România, unde sunt cei mai mulți șerpi în 19 metri pătrat. Nimeni nu a mai putut să intre pe zona aia acolo. Doar el stătea printre ei. Și zicea așa Părintele Cleopa, mă, zice, puznicia e cea mai înaltă școală a lumii. Puznicia te învață atâtea lucruri încât în nicio facultate din lume nu înveți și el nu avea nicio clasă. Auzi și cuvinte producea? Nu înveți în nicio facultate ale lumii, n-ai să înveți ceea ce te învață puznicia. Ea te pregătește pentru Dumnezeu. Să devii pasăre curată înaintea Lui. Dumnezeu cu Mântuitor a iubit și marea. De acolo și-a predicat Evanghelia sa, să-și urca pe corăbii și vorbea lumii. Și tot acolo, și eu am fost și am văzut locurile alea, acolo a făcut Sfânta Liturghie pe malul mării și a împărtășit peste 20.000 de oameni. E consemnat în Faptele Sfinților Apostoli. Hristos Domnul a iubit și muntele. Pe munte a rostit cea mai mare predică pe care noi o numim fericirile. Și eu am fost și am văzut locul ăla. Tare sfânt locul ăla. Dar deși sfânt, calci pe urmele lui Dumnezeu. De sfânt așa tare. De acolo a rostit această mare predică. A iubit muntele atât de mult încât deseori îi lăsa pe ucenici să cea în munte și să ruga. A iubit muntele atât de tare cât și-a dorit să răstignească pe munte.
Că unii biserică înviere sus, acolo era munte și s-a construit biserică pe ea. A iubit muntele atât de tare încât s-a înălțat de pe munte. Ei, dragii mei, mai în încheierea mea, în cuvântării mele de astăzi, ca să nu vă țin, deja v-am ținut mult, aș vrea să vă aduc aminte niște cuvinte ale Sfântului Apostol Pavel. Eu, dacă aș avea o putere, vi le-aș scrie pe inimă. Vi le-aș scrie pe inimă să vă rămână ca o dulceață așa. Auzi ce spune Marele Pavel în legătură cu schimbarea la față? Auziți și îndemnii de el? Fiți atenți cum zice el. Schimbați-vă și voi la față. Cum? Prin înnoirea minții voastre. Unii scrie asta? Romani, capitolul 12, versetul 2. Acolo scrie, Pavel le zicea tuturor, schimbați-vă și voi la față, dar cum? Prin înnoirea minții voastre. Dar oare se poate așa ceva? Se poate. Se poate. Părintele Cleopa spune așa, mintea asta care a pus-o Dumnezeu pe creier, ea nu poate să stea singură niciodată. Așa spune și noi suntem convinși de lucrul ăsta. Că ea tot timpul fabrică gânduri. Ea nu poate să stea singură. De-aia omul se numește ființă socială. Și auzi și frumos vorbea Părintele Cleopa, cum spunea, măi băieți, mintea voastră e omoară. Voi aveți moară păcat și habar n-aveți. Mintea voastră e omoară. Dacă bagi în moare făină, îți ies o făină jos pălăria. Dar dacă ai să bagi în moare neghină, ar să-ți iasă neghină și îți va otrăvi corpul și îți va otrăvi și sufletul și vei ajunge în iad. Mintea voastră e omoară. Puneți-i acestei mori numai lucruri bune. Nu mai lăsați să gândească tot felul de rele. Că azi este gândul și tot azi te va îndemna să săvârșești fapta. Opriți-vă de la aceste gânduri. Și cum ne putem opri? Ne-au arătat Sfinții Părinți. Prima dată să te gândești așa, te trezești. Deși gândești la asemenea porcării, ia să mă opresc. Al doilea pas care să-l faci este așa. Împotrivește gândului celui rău. Nu te-ți mintea la Dumnezeu. Și n-ai să scapi de gânduri decât prin rugăciune. Când ai văzut că au venit gândurile, cheamă-L pe Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos. Dacă ai să zici rugăciunea aceasta și ai să mai strici către Maica Domnului, Maica Domnului, bucură-te, roagă-te pentru mine și scapă-mă, Maică, de aceste neputințe care le am în minte, te va scăpa Dumnezeu de gândurile cele rele. Și dacă îți muți mintea la Dumnezeu și ai să începi să te rogi, prin rugăciune te vei lipi de Dumnezeu și vei scăpa de tulburări și vei scăpa de gândurile cele rele și vei scăpa de tot felul de păcate și ai să rămâi sub ascultarea lui Dumnezeu până la moarte. Și a auzi Părintele Cleopa, ne învăța treburile astea, frumoase învățături ne dădea, n-am auzit la altul să spună vorba asta că mintea noastră e o adevărată moară. Eu n-am auzit vorba asta la alt sfinț. La Părintele Cleopa n-am auzit. Și pâinea ea amașă. Îi pui greu, scoate făina așa mai bună. Dar dacă îi pui neghină îți va da în suflet. Dar zice și Părintele Cleopa, tot el ne învață și tot el se întreabă, tot el răspunde. Dar au fost sfinți care au ascultat de Dumnezeu și și-au păstrat mintea curată. Și l-au ascultat pe Pavel. Cum zice Pavel? Schimbați-vă la față și voi prin înnoirea minții voastre. Adică până acum ai să lăsa mintea să râncezească la tot felul de păcate și de răutăți, de aici încolo nu te-ți mintea la Dumnezeu. Și începe să te rogi și rugându-te te vei lipi de Dumnezeu și n-ai să te mai dezlipești de El niciodată. Și întreabă Părintele Cleopa, da, au fost sfinți care au reușit așa ceva? Da, tot el ne răspunde. Care? Și ne-a dat exemplu 2. Și vi-i dau și eu dumneavoastră. Sfântul Pavel cel prost, așa numea lumea, că n-avea școală. De el a numit Sfântul Pavel cel smerit. El a trăit pe timpul Sfântului Antonie cel Mare. A fost însurat cu femeia lui, la un moment dat s-a dus cu căruța cu boii la deal să aducă lemne, a venit acasă și când a venit acasă, femeia lui trăia în pat cu altul. Dar el atât de tare îl iubea pe Dumnezeu, încât nu era în stare să se supere pe cineva pentru nimic în lume. Nici chiar pe ea nu s-a supărat. Când a văzut-o ce face, el a închis ușa ușor și de dincolo de ușa zadăta, îți place de ăsta? Rămâi cu el, eu am plecat, mă duc și mă fac călugăr. Dumnezeu să te mântuiască! Și acest mare Sfânt Pavel, e o realitate ceea ce auziți. În primul rând, a stat la poartă că Sfântul Antonie l-a pus la încercare. Și nu l-a primit de prima dată. Dar el a stat la poartă 40 zile și 40 de nopți, n-a mâncat nimic și n-a băut apă. Și s-a dus pasnicul. Părinte Antonie, moare de foame, ăla nu mănâncă dacă nu-l primești aici. Nu mănâncă. Și atunci
după încercarea care a dat-o de pază, zile pază, nu? L-a chemat și i-a zis, măi, Pavel, mă, aici e greu. Tu n-ai unde să stai, că trebuie să sapi și tu într-o... Lasă că sap, îmi fac și eu un loc. E bine. Și i-a dat să mănânci. Atunci a văzut Sfântul Antonie pe cine primește. Că omul ăsta era atât de smerit, cum nu vă dați seama. I-a pus în farfurie mai multe acolo, ia și mănâncă, că tu pază de n-ai mâncat nimic. Și Sfântul Antonie, care nu mânca nimic și trăia numai cu Sfânta Împărtășanie, dacă să-i ție și lui Hangu și să nu se considere singur, și-a pus și Sfântul Antonie de 3 frunzulițe de bureni. Le-a pus în farfurie și rodea dintr-o frunzuliță. De acasă poate să mănânci și Pavel lângă el. Dar Pavel, când a văzut, mare, Doamne, îmi smerit om, a rupt și el 3 frunzulițe din farfuria mare. Le-a pus deoparte și se uita la Antonie, când a vedea că roade din frunzulițe rodea și el. Dar Sfântul Pavel îi zice, mă, mănâncă, mă, că tu ai rădat 40 de zile și 40 de nori, mănâncă. Și îl întreabă Pavel, dar de ce nu mănânci? Eu sunt călugăr, mă. Lasă că și eu am să mă fac călugăr. Când a auzit Sfântul Antonie, bă, l-a trimis Dumnezeu să mă smerească. Și să vedeți, i-a dat o traistă cu pezmeți, pe 3-4 pumni de pâine de ea uscat, spart cu ciocanul. El a dat un ciocanul, dă-l și i-a arătat muntele. De vezi, da, du-te acolo, sapă și tu o gaură acolo și acolo trăiești. Dar să vii sâmbătă și duminica, să-ți mai dăm de mâncare, să-ți dăm ulea de ulei, un păruț de vin, că munca la stâncă e grea să se dea acolo. Să vii sâmbătă și duminica. Da, părinte, el a plecat, s-a dus, de el n-a mai venit. O lună de zile a săpat în stânca aia și el n-a mai venit înapoi. Sfântul Antonie a dat darul înainte vedere. El vedea ce face acolo. Dar ca să le arate și la ceilalți, i-a chemat pe mai mulți dintre ei și a spus, mă, zice, a venit unul, Pavel. Și unul a zis, da, părinte, știu, dar l-ai trimis în munte. Dar mă, i-am spus să fie sâmbătă și duminică, dar că n-a mai venit. E, duceți-vă, poate a murit, mă, săracul. Sfântul Antonie știa despre ce-i vorba. Dar lasă-i să ducă să vadă ei. Oameni buni, când s-au dus acei oameni călugări, când au ajuns la el, au șocat. El se ruga și fii atent și se ruga el. Plângea și urla și zicea, am să mor de foame, nu voi mai mânca, mă voi ruga la tine toată viața, mântuiește-mi femeia. Și dacă nu vrei să o mântuiești, du-mă pe mine în iad în locul ei. Te rog să mă duci pe mine în iad. Și l-a auzit călugări. Și a zis, bă, și ăsta, om sau înger? Nu se poate așa ceva. Și apoi într-o lună de zile a muncit ca un titan. Cum? A săpat 4 camere în stâncă și un hol pe față. Că s-a gândit el, poate mai vin vreo 3-4 camere și n-ar să aibă un să stea. Și a săpat în stâncă cărare, că i-a arătat îngerul unde este un izvor, și a săpat cărare până la izvorul ăla acolo. Și l-au luat și l-au adus la mănăstire. Până Sfântul Antonie plângea, știa cine-i Sfântul Pavel, cât de smerit este. Știa cine? Și auzi cât de smerit a fost Sfântul Pavel? A venit toată femeie stăpânită de diavol și Sfântul Antonie vindeca orice caz. Nu conta, el îi vindeca pe tot. Femeia aia n-a putut să o vindece. Sfântul Antonie cel Mare. N-a putut să vindece pe femeia aia. Și a strigat către Dumnezeu, Doamne, am păcate, Doamne, de ce nu pot vindeca și femeia asta? Și a auzit glasul lui Dumnezeu, Antonie, ăștia-s drașii mândriei. Tu nu poți să-i scoați. Numai Pavel, că e foarte smerit, el ar să poată să o vindece. Vai de mine. Și când a auzit, a venit la el Pavel, uite, sui acolo pe stânca aia, și roagă-te tu să vindești femeia asta. De-aia la mea școală, de aia zicea mea Pavel cel Proroc. Și cum zice, părinte, ce zic? Sui pe stâncă, ține mâinile în sus și zice așa, Doamne, pentru rugăciunile mele a lui Pavel, îl învăța Sfântul Antonie, vindecă femeia aceasta, alungă drașii din inima ei. Dar el era atât de smerit, ne povestea Părintele Cleopa, s-a urcat pe stâncă și a stat așa și s-a gândit, pentru rugăciunile mele, dar cum zic eu asta? Dar și ni se întâmplă, eu sunt plin de păcate. Cât era el de curat ca o pasăre înaintea lui Dumnezeu, așa de smerit era că el se consideră cu om cu păcate. Zice, nu pot să zic așa. A zis el în mintea lui. S-a suit pe stâncă și cu mâinile sus, știi cât s-a rugat acolo? 3 zile și 3 nopți, n-a dat drumul la mâini. Și zicea așa, Doamne, te rog, pentru rugăciunile părintelui meu, Antonie. Ai auzit cum zicea? El n-avea curaj să zică cum l-a învățat Sfântul Antonie. Vindecă, Doamne, femeia. Și după 3 zile și 3 nopți, el n-a dat drumul la mâini. Lodi. Dar Dumnezeu vindecare și a auzit în urechile lui glasul lui Dumnezeu, coboară, am vindecat-o. Ăsta a fost Sfântul Pavel. Și odată vă mai spui ceva, tot așa rapid. L-a trimis Sfântul Antonie, erau rânduite de Dumnezeu toate treburile. Mă, să te duci până la Alexandria, că ei trăiau în pustiul Egiptului. Să te duci până la Alexandria pentru cutare și cutare. Dar el știa. Ce știa el? Că dacă cumva îl trimite
Sfântul Antonie să facă ceva și duminică, să nu călătorească. Și asta vă rog pe toți pe dumneavoastră. Nu călătoriți cât e Sfânta Liturghie, o să aveți pedeapsă grea de la Dumnezeu. El fiind duminică, că Sfântul Antonie l-a pus la cercare, uite acum duminică pleacă, du-te la drum. Dar el când a ajuns la prima biserică s-a oprit acolo. Măi, și minunii a arătat Dumnezeul lui. El stătea ca un smerit, îmbrăcat urât, cu haine rupte, cu un picior încălțat, cu unul desculț, tot mergea de el. Dar el de la ușă nu s-a mai dus mai departe. A intrat în biserică și acolo stătea, plângea într-una și se ruga. Și dintr-o dată, ce i-a arătat Dumnezeu? Vede că un om era adus de drași la biserică. Auziți bine? Ai auzit că și drași te-a dus la biserică? Un om era adus de dragi la biserică și dragi îl țineau de căpăstul, îi turnau cenușul pe cap, îl băteau, îl zgâriau, i-a venit zgâriat tot în biserică. Când a văzut Sfântul Pavel cel zmerit aceste lucruri, atât de tare plângea de ieșea inima din el, din mila lui ăla, și lumea s-a dus. Dar ce ai bătrânele de plânge? Ai necazuri grele, ce ai pățit de el? N-a vrut să spună. Plâng pentru păcatele mele. Și tu, și credință are omul ăsta. Auzi, plânge pentru păcatele lui. Dar el plângea din mila lor. Și a stat cu ochii pe el. Și când s-a terminat Sfânta Liturghie, a vrut să vadă că toți oamenii care intrau și ieșeau din biserică veneau cu îngerii buni. Că aveau frică lui Dumnezeu oamenii. Dar ăla a fost adus de drași. Și a vrut să vadă când va ieși, îl iau în primire diavolii iar. De unde, fraților? Când a ieșit din biserică omul acela, a ieșit cu îngerii cei buni. Și atunci Pavel n-a mai avut răbdare. Și a început, mari sunt minunile tale, Doamne, râzând, mari sunt minunile tale. Dar ăștia, ce-i bătrânele, ce-i păsătii, și zice așa în biserică. Mai oameni buni, vedeți omul acesta? Și ăla s-a oprit. A fost adus de drași în biserică și a povestit cum îl băteau drași și tot ce-i făceau. Și acum iesă cu îngerii cei buni. Ceilalți au început să râdă. Du-te pe acasă, vezi treabă, vii să ne spui nu asemenea prostii. Dar omul acela a stat pe loc și a spus, oameni buni, îi mare sfânt acest om. Voi n-ați putut vedea, dar el a văzut și s-a petrecut cu mine. Așa este, pentru că eu m-am dăruit diavolilor. Și acum, prin rugăciunile lui, m-a scăpat Dumnezeu de diavol și plec cu îngerii acasă. Și toată lumea a început să plângă. Când a auzit cine este acest mare Pavel, Sfântul Pavel cel zmerit, care, spunea Părintele Cleopa, ne-a arătat ce înseamnă să te schimbi la față prin înnoirea minții tale, adică să rămâi în rugăciune, să rămâi în smerenie, să rămâi în post, să rămâi în săvârșirea faptelor bune, lipit de Dumnezeu toată viața. Dar am să vă mai spun o pildă. Tot în legătură cu schimbați-vă la față, cum zice Marele Pavel, în Epistola către Romani, capitolul 12, versetul 2. Schimbați-vă la față prin înnoirea minții voastre. Spunea Părintele Cleopa așa, în Franța, ca și în România. Au fost copii care s-au născut, le-a murit și tata și mama din mititei și i-au rămas fără părinți. Și un om oarecare din Franța s-a născut, a rămas fără mamă, a rămas fără tată, s-a crescut pe șanț și el, dacă n-a avut cine să-i dea educație, a început să furie, a început să tâlhărească, a început să facă crime și avea atâtea crime de n-avea fire de păr în cap. Câte crime avea. Dar el în inima lui încă avea o leacă de smerenie. Mai există un Dumnezeu. El nu era învățat niciodată, n-a fost învățat ce trebuie să facă. Dar tot se gândea, cred că ar trebui să mă opresc și eu. La un moment dat, și minune a făcut Dumnezeu. Zice Părintele Cleopa, l-a ajutat Dumnezeu să schimbe la față. Și să-și îndoiască mintea, să-și ridice mintea la Dumnezeu. Când l-au prins, l-au judecat, l-au dus la Paris și l-au condamnat la moarte. Și a adus o garnizoană care să-l împuști, dar și ei, pentru că sunt latini ca și noi, cum este și Italia, noi avem un principiu roman de drept civil. Care e ăsta? Să respecti ultima dorință a omului. N-ai văzut? N-ați auzit? Bă, cu tare a lăsat cu limbă de moarte. N-ați auzit vorba asta? Ei, aia, să respectăm ultima dorință. Și atunci francezii și ei respectau treaba asta, mai înainte de a-l împușca, că era condamnat la moarte, a venit comandantul garnizoanei și a spus, măi omule, îl legaseră la ochi, măi zice, să știi că în jurul tău sunt mii de oameni, au venit să te vadă cum te lichidăm, soldații sunt cu puștile, sunt pregătiți să te lichideze, dar noi vrem să-ți respectăm dreptul. Dacă ai de spus ceva, zici tu ceva înaintea morții. Zici și tu două cuvinte, hai, zi ceva. Dar el, săracul, cum era legat la ochi, el nu vedea nimic. Și a adus aminte de Dumnezeu. Spune Părintele Cleopa.
și a ridicat inima la Dumnezeu și a zis, Doamne, Doamne, toată lumea m-a părăsit, toți oamenii m-au părăsit, dar Tu, Doamne, am auzit că Tu nu ne părăsești. Am auzit că Tu nu vrei moartea mea, Tu vrei îndreptarea mea. Și a strigat atât de tare că i-a ieșit inima din piept, Doamne, ai milă de mine, Doamne, că am trăit fără mamă la viața mea. Ai, Doamne, milă de mine, că am trăit fără mamă la viața mea. Și au auzit ceilalți. Nu voi ați auzit ce a zis el? Și-au chemat imediat judecătorii. Veniți, mă, să auziți, voi l-ați întrebat, voi ca judecători care l-ați condamnat. Voi l-ați întrebat și el? Voi l-ați întrebat care a fost situația? Nu. Ia mai spune-mi o dată. Și iar a strigat către Dumnezeu, ai, Doamne, milă de mine, că am trăit fără mamă și n-am avut cine să-mi dea educație. Ajută-mă și nu mă voi mai dezlipi de tine niciodată în viață. Și Dumnezeu le-a dat gândul și al bunzăcii părintele Cleopa, judecătorii l-au judecat acolo pe loc din nou și l-au pus în libertate, iar el, lipindu-și inima de Dumnezeu și într-adevăr s-a schimbat la față prin înnoirea minții, că a rămas mai departe în rugăciune, în post, în priveghere, în smerenie și în săvârșirea faptelor bune. Dumnezeu să aibă milă și îndurare de noi și să ne dea și nouă puterea ca într-adevăr, cum zice Marele Pavel, să ne schimbăm la față prin înnoirea minții noastre. Amin. Doamne ajută și zi binecuvântată tuturor. Amin.